Salutare, oameni buni! Bine ați venit pe canalul Agrar Shorts Media, cu voi este Silviu. Azi este de data de 4 aprilie, orele după amiază. Și după cum vedeți, suntem la tratament pentru rapiță. Suntem într-o cultură de rapiță. O cultură de rapiță înființată la fel după o cultură de rapiță. Am făcut anul acesta un exemplu de monocultură, dacă nu mă greșesc eu, și am venit cu un tratament. Acum dăm un fungicid, un foliar și un insecticid plus niște adjuvant, pentru că, dat fiind faptul că am făcut o monocultură, trebuie să respectăm cu strictețe toate normele de tratament. Și suntem obligați să stăm în lanul acesta de rapiță cât va fi nevoie. Deci avem așa o cultură de rapiță înființată după o cultură de rapiță. Mă scuzați pentru eroarea de la monitorul de la stropitoare. De câțiva ani eroarea asta îmi dă bătăi de cap și încerc să o rezolv, dar nu mi se primește. Mulți în comentarii după video în care l-am postat de la semănat și am zis că înființăm o cultură de rapiță după o cultură de rapiță. Mulți mi-au spus că o să am mulți dăunători, o să am multe boli, nu se recomandă. În primul rând, am fost nevoiți să înființăm iarăși o cultură de rapiță, să facem monocultură pentru a respecta asolamentul. Și în al doilea rând am zis că haide să încercăm și dacă o să fie nevoie o să umblăm cu stropitoarea zi și noapte ca să păstrăm cultura, să nu fie bolnavă și să avem, cu ajutorul Dumnezeu, o roadă bună. Și iată-ne, după al doilea tratament am mai venit. Primul tratament a fost cu un insecticid și cu un erbicid și la fel cu un foliar. Acum am venit cu un fungicid, la fel cu un insecticid și iarăși cu un foliar, de data asta diferit. Vedem ce se primește. Noi facem tot posibilul ca să menținem cultura sănătoasă. Vedem ce se primește. Până când rapița arată foarte bine, mai târziu o să mă dau jos, vă arăt și vouă. Mie îmi place cum arată, e destul de mare. Și cam asta. Inițial era vorba să venim, să începem a face tratamentele mai de dimineață, dar am avut ieri ploi seară și evident că astăzi dimineață a fost roa, a fost destul de mare și nu se recomandă când e roa mare la rapiță să intri în general cu stropitoarea. Și am așteptat până la amiază să mai ia soarele, să mai iasă și bondarul lucios, dacă nu mă greșesc eu, ca să avem un efect cât mai bun. Cam așa de curge treaba la noi. Încercăm să păstrăm cultura cât mai sănătoasă, fără dăunători, fără boli, pentru că și așa nu avem mult rapiță semănată după rapiță, în jur de 50 de hectare. Eu zic că o să facem tot posibilul ca să avem cultura cât mai sănătoasă, fără dăunători. Și celor care mi-au spus că să faci monocultură, spre exemplu, să pui rapiță după rapiță, este un lucru prostesc sau nu se recomandă, eu o să le demonstrez că se poate de făcut și altfel. Evident că nu o să am rezultatele unei culturi de rapiță înființată după grâu, la asta mă aștept, dar cât de cât să sperăm la o cultură cât mai bună și datorită și acestui fapt o să am și o să respect și asolamentul pentru anul viitor. Iar celor răi sau hateri care îmi spun că nu o să fac nimic, o să vedem când o să avem rapița în hambare și atunci o să fac un video și de la recoltat, să ajungem până atunci
și o să vedem cum o să decurgă lucrurile. Până când suntem la făcut tratamente. Cam asta, Rapița arată bine. După ce termin străpitoarea, o să mă dau jos și o să vă arăt și vouă. Hai, prieteni, care a venit și eu. S-a făcut deja seară. Noi încă suntem la tratament pentru rapiță. Dau această străpitoare, am făcut plinul, am făcut soluția și o împrește pe asta, fiindcă începe să lăsa roa. Și evident, dacă se lasă roa, nu este binevenit ca să străpești. Cam asta va fi pe ziua de azi. Urmăriți canalul Grașul Țmenit, dați un like, dați un dislike, comentarii. Cam asta am vrut să vă arăt și vouă azi cum arată cultura noastră de rapiță înființată după o cultură de rapiță. Vedem pe parcurs cum o să comporte cultura, dar cetățenii de noi vom face tot posibilul ca cultura să nu sufere și să avem o roadă cât mai bogată. Cam asta va fi. Eu vă doresc o seară plăcută, numai bine, aveți grijă de voi și ne vedem cu un alt video. Salutare, oameni buni! Urmăriți canalul Grașul Țmenit. Cu voi din nou este Silvestru. Azi este data de 5 aprilie. De dimineață am ieșit la tratament pentru rapiță. După cum bine știm, s-au anunțat 2 zile de ploi și o bruscă schimbare a vremii în următoarea săptămână. De astăzi, 5 aprilie, după cum am uitat eu, o săptămână o să fie frig, o să fie și îngheț, -1, -2. Și am ieșit dimineață, poate să finisem cu tratamentul 2 la rapiță, dar este ora 6 și din păcate nu am reușit să terminăm totul, fiindcă a venit ploaia și ne-am stopat. Trecând pe lângă un lan de rapiță de-al nostru, vreau să vă arăt și vouă cum arată. Suntem într-o solă de aproximativ 25-26 de hectare. Anul trecut aici am avut grâu. Suntem pe capete, o să mă duc și mai încolo să vă arăt, dar uitați-vă și voi cum arată rapița la noi în zonă. A plouat numai ce. Rapița arată foarte bine. Deci, rapița a fost semănată la distanța de 30 cm între rânduri. Avem 2,2 kg de sămânță la hectar, 140 kg de îngrășăminte la semănat. După aia, acum la începutul primăverii am venit cu 160 de kg de sulfat de amoniu în primă fază și în a doua fază am venit, la fel am dat aproximativ 100 de kg de sulfat. Cam așa au fost. În 2 treceri, cei drept, au rămas 40 hectare care nu le-am fertilizat în a doua trecere, dar aici, spre exemplu, a fost fertilizat în 2 treceri, 140 de kg de îngrășăminte la semănat, plus prima fertilizare de 160 de kg de sulfat de amoniu. Deja avem 300 de kg de îngrășăminte. Și plus, dacă nu mi-aduc aminte, sau am intrat la fel cu un sulfat sau cu litră, da, așa a fost. După am venit cu un erbicid pentru frunză lată, plus un insecticid și niște adjuvant, și niște foliar. Deci, primul tratament a fost un erbicid pentru frunză lată, un insecticid și niște adjuvant împreună și un foliar. Ce s-a aplicat aici și acum, a doilea tratament care l-am făcut a fost un fungicid, la fel un insecticid plus adjuvant și deja la fel niște îngrășăminte, un foliar, dar de tip diferit. Arată bine. Rapița e curată. Nu a fost erbicidat pentru frunză îngustă, trebuie să menționez, deoarece am analizat și noi terenurile și grâu nu avem prin ea. Și uitați-vă și voi cum arată rapița.
Eu zic că arată perfect la data de 5 aprilie. Uitați-vă și voi, mii până la genunchi. Și eu am 1,77 m. Cam așa, 1,76 m, 1,77 m. Cam așa arată rapița la noi în zonă. Mie îmi place. Mie îmi place cum arată rapița. Am încercat. Rapița e curată, grâu nu are. Am făcut 2 tratamente, de 2 ori cu insecticid, acum cu un fungicid și erbicid, 2 fertilizări. Ce ține din noi am încercat să... Deja și m-am udat în picioare. Iud, rapița ies pentru că să mă ud până la ce rapid. Ce ține din noi am încercat să facem tot posibilul ca să avem o cultură cât mai sănătoasă și să aibă destule îngrășăminte pentru o continuare dezvoltare. Dar vedem pe parcurs până când rapița să arată bine. Ca să vă faceți o idee, avem rapiță de acolo de unde am aplicat noi azi tratamentele, arată și mai bine rapița acolo. Ca să vă dați seama cât de dezvoltată e la noi rapița în zonă. Acum suntem într-o, cum să zic așa, puși sub presiune, deoarece se anunță pe mâine dimineață niște ninsori cu vânt. Trebuie să vedem ce o să fie. Uitați-vă și voi cât de bine arată rapița, nu cât de bine arată ea. Da, mie îmi place. Mie îmi place cum arată rapița. Foarte tare îmi place. Da, chiar foarte tare îmi place. Cam asta. Noi plecăm acasă pentru că nu mai avem ce face. Am zis poate mai aștept, poate să iasă soarele, să merg să împrește străpitoare, fiindcă nu e bine să rămână soluția făcută, mai ales ce ține fungicid și insecticid împreună. De asta nu am ce face, rapița e udă. Cam asta a fost pe azi. În fine, am vrut să vă arăt și vouă rapița noastră. V-am arătat unele parcele mai slabe, unele parcele mai bune. Cam asta vedem. Asta a fost pe ziua de azi. Eu vă doresc vizionare plăcută. Urmăriți canalul Garaj Mine. Dați un follow dacă vă place, dați un like, dacă nu vă place, dați dislike. Comentarii, spuneți și voi la ce etap sunteți cu lucrările în fermă. Noi încă nu ne-am apucat de seama, dar cel mai probabil după săptămâna asta în care se anunță îngheț, la sigur ne apucăm. Să ne ajute Domnul Dumnezeu să avem ploi multe. Voi să fiți sănătoși, aveți grijă de voi și până la un nou video vă doresc numai bine. Pa!